Am înțeles bine? Tout est très simple. Eu vreau tu scăpat pe mine de Hasan. Și eu vreau tu scăpat pe mine de flacără. Dar și eu vreau tu scăpa pe mine de bătături. Aha, și vreau și eu, dacă se poate, să mă scap de curvele lui Stivenu. Da, și eu vreau să mă scap din oraș de voi toți și gata. Stivene, abuzăm. Tu crezi că eu glumesc așa ca familie, nu? Eu lucrat la DGST. Eu nu glumi niciodată. Cine-i, mă, de... Taci. La Direcțion General de Siguranța Țării. Adică e polițist, fă. E spion francez. Păi, Stivene, tu mi-aduci în casă spion francez, Stai, de unde să știu că e spion? Păi, dragostea e oarbă. Păi ce, lasă-l, băi, sunteți nebun, nu înțelegi că nu-l iubesc? Uite la el cum arată! State, tu as deux options. Uitați bine la mine. 1. Tu ai ajutat pe noi scăpat de Hasan și păstrat la tine afacerea. Sau 2. Tu nu făcut nimic. Și Hasan a eliminat el pe tine. Tot e bine că nu ești de la. Alo, Ionele! Alo, Ionele! Și ai puțin mică răbdare. Ce faci, bre, mă? Iei cu citate din Caragiale? La bună vedere! Stai, te văd om de cultură și odihnă. De ce mă forțe să cal legea? Că legea e Dumnezeu meu. De ce să mă cer cu el? Tocmai că poate soluția o găsește Dumnezeu ăsta al tău și poate rezolvi ceva. Eu unul sunt ateu, așa că te las pe tine. Te cunosc de când erai mic, vindeai cu tactul să minți în față la patria. Ce dracu să te mor, tâmpiți, nu găsim o cale de mijloc? Ba da! Zi! Lași turnul lui Stătică în picioare și poate rezolvăm ceva. Nu se poate! Cu miraculoasele puteri pe care ți le dă primăria, se poate. Din această dilemă nu puteți ieși, am zis. Literatura mătii. Poftim? Nimic? Ce căutați pe aici? Mâine. Păi și ieri tot mâine a spus. Atunci rămâne pe mâine. State, tu nu obligatoriu crezut pe mine. Tu dus la Hasan, vorbit cu el și l-a murit singur. Eu vreau doar ajuta pe tine. Gata. Gata. Consiliu. Stivene, stai tu. Nu, lasă că eu stau aici în picioare. Poți să stai acolo, flacără? Nu, stau în picioare, lasă că... Menadora, poți să stai și tu în picioare. Hai. Flacără, ai cuvântul. Păi ce ți-e și cu ciuhabii ăștia? Că, de exemplu, din cauza lor, noi nu putem să mergem la America. E drept așa? Da, așa e. Păi dacă crede aia că noi luăm gâții la piloți. Da. Uite care este problema mea. Cu ciuhabii. Că mie odată unul mi l-a furat pe norocel când de-abia se născuse. Și de asta nu pot să-i iert pe toți. Ce ați uitat? Nu am uitat. Atunci gata, am hotărât. Îl facem pe Hasan. Hai. Consiliul se dizolvă. Oprea! Dușmanul e la ușă. Aoleu! Hai, puneți mâna pe topoare, pe fulgi, pe ce aveți la îndemână. Gata, hai, începe războiul. Otrăviți fântânile, dați foc la holde. Ivene, Da. tu te-și deschide ușa. Păi de ce eu? Pentru că ești singurul care nu e în tranșee. Cine dracu ești tu, mă, să nu mai dau de unde vreau eu, fraier? Fiu primarul! Și ce crezi, că mă interesează neasta e mai șmecher? Ba, nu iau nimeni. Bă, dar cine ești tu? Dă mingea cu dă mingea că te rup cu bătaie, să moară familia mea. Adu mingea, bă! Bă, adu mingea că te rup cu bătaie. Copii, nu mai vă certați, nu Ce e ai frumos. făcut și tu? Pleacă, dracu, să te ia. Dă-mă mingea în coapă. Ăsta e satul meu, că tata e primar. Bă, dă mingea. Hai, zboară la tine în bătător. Hai, du-te cu. Tata ăsta vinde că tasul o să fie primar. Păi da, Tasu o să fie primar și o să fiu bulibașă peste voi. Păi și Numai așa că e. tactul o să stea la cort.
Și să știi că m-a lovit. E deschis, intră! Linia 1, Minodora la atac. Trupe de elită Flacăra la atac. Ce fac? Ajutor! Opriți retragerea! Acesta este un exercițiu. Ce faci, fetița mea? Ce faci? Ce se întâmplă aici la voi? Ne bucurăm că te vedem. Da, așa ne bucurăm noi. Da? Ce bine că eu tocmai am venit să stau la voi. De ce nu? E grasie. Zogrăvim. Și mutăm și mobila. Nu înțeleg nimic. Păi dacă e grasie și trebuie să zugrăvim, mutăm mobila, mă. Da. Dar chiar... Nu înțeleg nimic. François, vină că ți explic eu. De ce mereu îi explici tu? De aici, pentru că tu ești în tranșee, Minodoră, de-aia. Stivene! Fetița mea. Lasă-mă să stau de vorbă cu fetița mea. Fetița mea, ai încredere în mine? Aici ești în pericol. E ciuperci, e fungi pe pereți. Viața ta e în pericol. Păi și voi nu sunteți în pericol? Noi suntem mulți. Noi suntem mai mulți ca ciuperci. Bine, asta eu. Nu știu unde o să mă duc. Nu, stai liniștită. Să gândește tăticul la ceva. O să duc la... Adică acolo nu. Da, nu, lasă-mă să mă gândesc. Pe Ponvalmi. Dar acolo nu se poate. De tot. Lasă-mă, mă, să mă gândesc până auzi. Acolo, Doamne ferește. Zi. Mă gândeam că ar putea ca să meargă la Lilica. Păi Lilica era Doamne ferește. Nu. Ar putea. Meargă la Bona Lilica. La Bona Lilica. Avem o ponă bună, Lilica, cu 14 camere curate. Acolo nu o să fii în pericol deloc. Acum, uite, o să te duci dincolo puțin să te odihnești, îți tragi sufletul și tu. Hai, fetița mea. Te iubește, tăticu. Mersi. Stivene, te duci cu ea să se odihnească puțin. Popoși pe mămica. Da. Mersi. Hai. Ia. Armata. Lilia întâi, trupele de elită și tu, băi, de la aprovizionare. Aveți liber la Popota astăzi. Da? Hai. Eu, generalul, mă duc să schimb uniforma și plec într-o misiune care numai eu o știu. Tate! Cine-i bună, Lilica? Și de copil, dacă nu te las eu repetent, am săturat de tot neamul vostru să nu sparg capul. Sătură până în cât de voi toți nenorociți. Ce vrei să-mi omor copilul? Ce ai? Vreau să sparg lapătul de la baie, înțelegi? Vreau să intru la baie, am voie. E baia mea, casa mea. Uite, Marcele, zice că vrea să spargă lacătul de la baie. Da, vreau să intru în baie, am voie, e împotriva drepturilor omului. Să-mi interzici accesul la baie. Drepturile omului când ai de-a face cu oamenii, când ai de-a face cu scandalagii periculoși și duci cu capul, se amendează drepturile omului, se modifică. Uite acolo, vezi acolo, uite ai WC-ul ăla acolo, mic, alb și frumos, faci căcălică pe pilică, te speli pe mănuțe, te duci sus, faci baie după program ca la armată. Dumnezeu, dar cine ești neata, domnule? Ceaușescu, să-mi faci program de apă caldă? Ceaușescu a fost micobil. A condus România 22 de ani. Eu sunt primar de 24 spre 25 și o duc pe 30, 38 acolo. Da. Ești paranoic. Sunt și mă mândresc cu asta. Obrăznică turăcești. Ce faci cu Coana? Te duci singură la dormitor? Nu mă aștepți și pe mine? Poate facem un program împreună, a? Marce. Las că nici nu înțelege. Mă duc să mă odihnesc. Ce cauți, fracile? Treci înapoi la locul tău, treci înapoi la locul tău. Vreau să spui, dacă ți-ți place, te spălăci ta, fată. Tu alte întrebări nu te mai roade acum?
Nu te roade alte întrebări, asta te interesează pe tine. Acum, când noi trebuie să păzim aici? Da, vreau să știu de ce vrea să stai aici cu noi morțiși. De ce? Păi, dacă nu mă lași să mă concentrez aici, o să intre ciuhabii peste noi. Tu nu înțelegi? Pe lângă acum că vrea să ne omoare ciuhabii, mai e și securiștii ăștia pe capul nostru. A, da? Da. Mai e să știi cineva care te vrea mort. Cine vrea? Uite, eu! Dă-te de aici, ești nebun la cap! Mă jur să mor eu. Dacă te prind că mă înșel cu asta, te omor eu cu mâinile mele, te omor. Cine e? Dracu să te ia! Dracu să te ia! De ce vrei? Ce vrei? Haide, ieși afară, că trebuie să-ți vină rândul la ușă, gata, haide! Dar cine ești? E dracu, sunt soacră, dar cine să fiu mișcă, toată mai mă enerva, haide că... Că nu ești soacră mea. Nu cred că ești soacră mea. Mă, băiatule, te calc în picioare, n-auzi, mă piși pe mine, nu e sănătos la cap, ești dracu odată afară de acolo, sau? Lasă, mai stai acolo. Nu mai stau deloc, n-auzi, deci mă scap pe mine, ieși afară! Bine, ești soacră mea, gata, ho! Intră! Ce țip așa? Ce tip așa? Păi ce ești așa, Mircea? Haide, mișcă o Dă-te să trec altfel. Păi da, și eu trebuie să trec. Păi da, eu trebuie să trec primul, că eu acolo rămâne nebun. Merge! Bine, toate faci ea. Da, mămică, nu e nimic, e liniște. Tu și piși. Scăp-mă mine. Nimica! Brenea, stai, de ce bine că ai faci? venit, Bre! Ce Groasă rău! Dar ce? Face fetele gâți? Nu vrea să muncească, face grevă iar? Ce? Nu, Bre, săracele e muncitoare. E foarte bine, atunci ce? Hasan ăla se bagă peste zona noastră și vrea să ne ia fetele și cercetorii. Aha. Hasan. Ătea vrea cu trăznilor de anticristoșel. Păi mă, până mai ieri a dormit ăsta cu maimuțile și acum se bagă peste nepotul Traian de ceva? Bre, da, țiganii nu e din India? O parte. Deci se bagă peste mine într-un oraș de gintă latină. Bine, și acum ce facem? Facem bine, totușă. Calmează-te, fii atentă. Își pe toate zonele și vezi care ezită, îi dai o amendă. Uite acolo în gang e două care ezită, da? Te duci dintr-un capăt între altul și vezi care e tentată, faci o listă. Și mi-o aduci mie. Pe cine? Pe listă. Da? Hai. Calmează-te, cu prestanță. Hai că știi să o faci. Așa, păpușă. Și du-te. Servici ușor. Bre! Dar mata unde te duci acum? Păi să-l cunosc și eu pe Hasan Kasam ăsta. Pun pariu că e unul mare și chem. Bine te-ai duce afară să bați mingea, ca orice copil normal. Asta e casa mea și am voie să fac tot ce vreau în ea. Zgâiat și prost crescut. Vai de învățătoarea aia ta, săracă. A, da, vrei război? Da! Sunt aici, nu mai țipă. Dar ce-i cu muzica asta? Nu vă simțiți bine? Ați angajat fanfara cimitirului? Ce să știe țăranul ce e aia muzică bună. Vai, mama noastră.
J'ai décidé. Et? C'est oui, de tout mon cœur, mais j'ai des conditions. Alors? Păi una e că vreau imunitate pentru afacerea mea timp de 5 ani, ca să pot să strâng bănetul. Și voi îmi protejați spatele, n-ai înțeles, nu? Immunité? Immunité pour mon affaire pendant 5 ans pour que je ramasse le poignon et vous me protégez le dos. Oui? Ouais. Et la deuxième condition? Une médaille. Legiunea de onoare direct. Păi dacă eu vreau ca Cristoșel, cum îmi vedea așa de lucitor, să-mi zică, state, vină în garda mea. Și mămica Domnului să fie mândră de Cristoșelul, că m-a luat pe mine în garda lui. De ce e Cristoșelul? E unul care o să bată cu Hasan, că fără el am fi morți. Adu medalia, hai! Dormi, mă? Fă, tu dormi? Așa. Să dormiți până veni aia cu cearșaful de grămadă pe noi aceea, să vezi atunci. Nu vine nimeni. Eu am stat aici singur. Sigurel, la pai, în camera asta. N-a venit nimeni. O mică, cât de mică, fantomă, n-a venit niciuna. Da, să liniștite, nu a venit. Doamne, ce prost ești, Vestivene. Amica vorbea de ăștia, ciuhavi. Ciuhavi. Da, se poate. Că ciuhavi tu cu cearșafuri, da, aveți dreptate. Vor fi neamuri ăștia, a origine, pe undeva. Fă-mă mică, și ce mă gândeam eu, că de asta nu eram atent, mă gândeam că ăștia, ciuhabii ăștia, n-are o casă a lor? Are, nu? N-are o biserică unde se duce și se roagă? Are. N-are o familie cu care se bucură de sărbători și pune mâncare, mănâncă, trăiesc fericiți. Are, nu? Păi? Păi ce, mă? Păi de ce să vină ei să ne deranjeze pe noi, să ne omoare, să ne facă rău, să ne indispună? Păi să zic eu de ce, mă, Stivene. Că ei are obiceiul așa, că mai pleacă de la ei de acasă, mai vine până alte țări și ia așa băieți așa ca tine așa și face iunuci. Ce face? Și pe femei iunuci. Ce iunuci? Și pe femei le bagă în harem, adică pag. Da. Eu mai știu că își mai ia așa câteodată câte unul și îl face aman de suflet. Da. Venit la fane, la distracție! Mare petrecere! Să rămână! Venit la fane, venit! La fane! Petrecere mare, distracție, concert! Mare concert! Veniți! Să rămână! Venit la fane, mare distracție! Avem băutură gratis, avem mâncare gratis! Veniți! Să rămână că venit! Venit la fane, venit!
Veniți la fane, la petrecere, distracție mare, băutură gratis, mâncare gratis. Veniți la fane, petrecere, mare petrecere. Veniți la fane, la petrecere, mare băutură, mare distracție. Băutură gratis, mâncare gratis. Dracu, ce faci? Te bronzezi mai mișto dacă te uiți. Nu te interesează pe tine cum mă bronzez eu. Auzi, dar tu nu trebuie să fii la ore? Am terminat de mult școala primară. Să nu se supere pe tine, doamna învățătoare, că întârzi. Se vede că ești nouă pe aici. Mama e directoarea școlii, știi, și nu-s probleme. Și Carolina? Ce cu Carolina? Nu știu, nu se supără că iubitul ei salivează după alte fete? Nu, ți se pare. Pușcă mi-e lumina. Tu luminezi ca un soare. Sandra Brown, nu? Bună lectură. Am un sfat pentru tine. Te-ai bronza mult, dar mult mai frumos. Topless. Care-te? Andreea, ai probleme, tată? Nu. Ce cauți pe aici? Spațiu privat? Ai plătit intrare? M-aș la tine sus pe scări. Felicitări. Pe jumătate am ghicit. Salam alaikum, monsieur State. Bonjour. Salam alaikum, monsieur Hassan. J'ai entendu beaucoup de choses sur Nu e vous. bezoan. Eu vorbit românește. Oh. Făcut doctorie la Cluj. Doctorie de medicină? Ue. Bravo. Bravo. Fac loc lângă mine. Merci. Vrut ceva? Nu, merci. Adică da, merci. Oui. Ce vrei să zic? O cafea? Da? De la noi? Da, turcească. Arabească. Turcească, arabească, grecească, ristretto vreau să fie. Eu bucur cunoscut la Atale. Eu nu bucur cunoscut la tine. Ești glumeț? Place de tine. Ghinion, și mie îmi place de mine. Atunci, măi, Hasane, de ce vrei tu, mă, să mă scoți pe mine la pensie? Hei, Zi, mai vrei să vorbești cu mine? dar bineînțeles. Ce căuta flaușatul ăsta pe lângă tine? Nu știu, nu e și casa lui? Arăți ca maică ta, vorbești ca maică ta. Auzi, o să pui lacăt și la piscină? Păi nu știu, nu-i piscina mea? Nu vreau să te văd pe lângă dărbede ăsta. Pe atunci fă un proiect de lege la primăria din Pruncatele, cum că tu nu vrei să, și eu o să mă conformez în tocmai. Da, da. Andreea, nu vreau să-și bate joc de tine. Ești un tată grijuliu. Cam târziu. Asta era tot? Mă, camerii, mă. Mai termină-mă cu măturatul și ăla ca să faci groapa acolo. Iei smalsul și vrei să faci. Du-ți tu în curcică. Dă o sapă, plivești buruienile și alea. Și iar te-o luat obosările. Mi-a luat amețeala. Iartă-mă, mă duc să mă întind puțin, că nu mai sunt deloc bine. Oare când a sărat curtea asta omenește? Vreau și eu să-l chem pe omul și ăla, pe Toni, să faci o frumoasă, aranjată, el va... Mare la fane. Avut băutură gratis, mâncare gratis, mare distracție, mare. Veniți la fane, la petrecere. Ia stai, o leacă, și zici tu acolo? Veniți la petrecere. Am zis că vinzi borcanii, că am și eu vă două să-ți dau. No, invitat oameni petrecere, făcut mare petrecere, la fane. Păi viu și eu și pot să te și ajut. Priceput? Da, și. Organizez mese și le comand, festivi, tot, sunt mai prima. Bun. Cât trebuie plătit? Ei, bani, mie nu-mi trebuie bani. Și am mai mulți bani ca tine, nu se vede?
Eu vreau numai să invit pe cineva. Poate? Curto a făcut masa special VIP. Ça va? Nu știu și nici strava și ăla, dar este foarte bine. Bun. VIP, așa îmi place. Ne vedem? Așteptat. Să rămân. Veniți la petrecere mare. Avem băutură gratis, mâncare gratis. Avem trupe invitate la bani. Nu vrea la mine în cruci. Așa e, Zahar. Viitorul, adică mă, nu are timp de așteptare. Și moi, trecutul, am ajuns bătrân ca istorie, nu? Trebuie lăsat tiner, ca mine făcut afaceri. Da? Tu stai la plajă, bucurat de soare, de mare. Frumos. Bei suc, pahar, umbrăluță. Da. Aș putea să ies la pensie, într-adevăr, să stau la soare, la Copacabana. Mai aș putea să mă asociez, nu? Eu cu experiența, cu cineva tânăr, nu? Nu. Eu am vrut cumpărat afaceri de la matale. Am înțeles. Ce vrei? Stai acolo până când el mă tuvisi ceva. Bine. Hasan, eu nu îți dau ție afacerea, punct. Eu nu vrut la tine mort, punct. Și eu vrut la mine viu. Să facem o negociere. Două puncte. După ce scăpat Arap, toată afacerea rămâne la tine. Ai înțeles? Bine. Ce e bine? Bine zic că, uite, eu, state, nu-ți plătesc ție tasă de protecție. O returnare de investiție. Bun, asta amenință să plătesc regii tasă de protecție, să afle Paris. Bine, eu îți plătesc ție această returnare de investiții, dar eu aș vrea să fim parteneri. Ce face Elvira, dragă Bucălărești? Parcă ziceai în facultate că tu și Cratița nu sunteți prieteni. Hai să și un minut. Mă cam grăbesc. Scumpa mea, un minut. Hai că... Unde? Aici? Da, eu și Cratița. Se mai schimbă omul, scumpa mea. Ce să faci? Acum am un copil, un soț. Cam din topor, soțul ăsta al tău, iartă-mă cu tine îmi permit, da? Are și el dreptate. Înconjurat de o asemenea lume de hoți, de bandiți, să mai ia. Cela chiar vreau să spun de mult. Să știi că n-am niciun amestec în conflictul ăsta dintre bărbatul meu și prietena ta. Da, ok. Înțeleg. Dar acum să știi că ea și-a făcut-o cu mâna ei. Adică ce vrei să spui? Și-a făcut-o cu mâna ei. Cela. Am fost colege de facultate. Să știi că mă prind când cineva vrea să scoată ceva de la mine, chiar dacă sunt nevastă de primar de țară. Auzi, ai putea și tu să-l mai cizelezi un pic. Da, acum, pune-te și tu în locul ei. Femeia știa că are o casă, acum s-a trezit cu 4 străini în ea. Tu ce-i face în locul ei? Gândește-te. În niciun caz nu mi-aș pune cea mai bună prietenă să scoată ceva, să bage strâmbe. În niciun caz. Dar să știi că noi n-avem nicio vină cela că taică-su și-a vândut partea lui de casă. Ce faci ce la mai ești aici? Da, nu, plec imediat. Ce face? Pierzi timpul pe cuvânt. Ai cu cine vorbi, draga mea. Chestia asta n-am discutat-o noi în Consiliul asta cu demolarea lui Statel. N-ar trebui să vorbim tot acolo dacă vrem să schimbăm ceva. Ce dracu te apucă, mă, ia părerea lui ăsta. Am fost nevoie să iau de propria răspundere că
Ăsta se pune în calea dezvoltării impetuoase a comunilor. Adică ce ar putea să facă? Ce ar putea să ne... Vrească robinetul la bambă. Este un țigan măscărici care se gânde regele țiganilor. Opa, părintele din sat face o rădărea să bai mama noastră. Nu am vrut să spun asta, dar omul a ajutat câțiva enoriași, e adevărat. Dar atât. Ce am mai făcut? Țiganul, vecinul meu drag, state Potcovară. Așa. Are câțiva parlamentari, se pare, care țin de buzunarul lui și... Ce poate să ne facă parlamentarii ăștia dacă totul e corect? Sau... Nu. Sau... Ce te bagi, mă? Am venit eu peste tine în biserică vreodată? Asta e că n-ai prea venit. Tu făcut bine. Ce bine, mă, ce bine, mă. Ce bine. Oh, Cristoșelule, e Mahomed ăsta mai tare ca tine, mă? Păi el e orfelin și n-are pe mămica Domnului. S-a scris o singură carte, pe Coranul. Ori tu ai 4 evanghelii scrise. Plus manuscriptele alea ipocrife de la marea aia, de la lacul ăla, cu numele ăla, fără vocale. Tu statut calm. Toată afacerea a rămas la tine după ce prins parab. Păi dacă află Parisul, mă, că eu am dat înapoi, eu, reginii, soldățelul lui Cristoșel, care a venit aici înaintea lui Mahomed, că Mahomed zice de Cristoșel, dar Cristoșel nu zice de Mahomed. Dar ei s-a întâlnit? Unde? Numai ei știe. O să vezi, o să fie bine după ce tu făcut din nou rege aici. Da. Cu decorație? Tu trebuie doar ajutat pe noi, Hasan, mărturisit despre teroriști și restul ocupăm noi. Bine. Sunt sormenat. Mă duci? Eu nu scârtiță, mă, să merg cu asta. Hai. Câinele e frumos. E din legiune? Bine. Ține legătura, hai. Suferi? Nu mai suferi, făi, François, făi. E păcat să suferi, ești tânără. Știu eu acum că nu, poate n-a ce să zic. Uite, spune, ascultă-mă pe mine, că-ți dau un sfat, știi cum, ca de la soră la soră. Ce să zic, poate te-a lăsat pentru că nu ești prea frumoasă, pentru el nu ești bună, adică, cum să zic, pe genul la bărbații din România nu ești deloc, îți spun sincer. Și, știi, poate ai și tu vreun defect, vreo lipsă, ceva, știi? Și poate de asta a vrut el cu alta, mă gândesc. Dar nu suferi, asta încerc să spun, fetiță, nu suferi. E lumea plină de bărbați, știi, că-ți găsești pe toate drumurile o grămadă. Și ce vreau să-ți mai zic? Eu știu că n-ai fost norocoasă ca mine, că l-am pe Stevenul meu, care ai văzut cât mă iubește de... că mă vede cade în cap, de dragul meu și... mă iubește foarte mult, știu că tu n-ai avut norocul ăsta, dar vreau să spun, nu-ți face griji, că sigur o să găsești și tu unul, o să ai parte de unul foarte bun. Acum, ți-am zis, gândește-te ce probleme ai tu, știi, că e important să știi, dar o să te iubească unul și pe tine, așa cum ești mai spălăcită, știi? Hai, nu mai fi supărată, da? Și nu mai te duce la geam, eu am o treabă și trebuie să ieși și nu stai lângă pereți, că e problemă cu ciupercele, da? De acolo, de misiune, eu am o treabă. Seara. Ce faci mai aici? Îmi fac un ceai. Poți să-ți faci omletă de corcodișe, dar după ce mâncăm noi. Tata, dar este și bucătăria lui, nu? Vrei să ți-l fac eu? De unde până unde și de când treaba asta? De când este iubitul meu? Ce faci, mă? Ai uitat misiune? Mă trișezi?
Cine? Ce cauți? Bă, măta, o caut pe măta, pe François, unde ai băgat-o? Unde ai băgat-o? Cauți pe François după perdea, sub calorifer, unde o cauți? De caut-o prin casă, fă! Caut-o în baie, știu unde o fi, caut-o! Deci te-am prins aproape în fapt, De unde știi tu că e în baie, a? De unde știi tu că e în baie? Bă, dă-te dracu de aici! Deci că vorbesc eu acum, fii atent! Mai devreme am făcut instrucție cu ea, acum fac și cu tine, dacă te prind că te dai la ea. Sau că te mai uiți la ea, sau că... Bă, de aici! Hă! Ce vrei? N-am nicio treabă cu ea, tu n-auzi? Jură-te! Mă jur, uite că n-am nicio treabă cu ea. E Cristoșelul pe perete. Da, fă, acum ia, dă-te de aici și lasă-mă să întorc. Nu mă dau, nu vreau. Dă-te de aici. Nu, nu. Dă-te fă de aici. Nu vreau. Dă-te fă jos că te pocnesc, îți jur. Îți jur că te pocnesc, dă-te jos de aici. Da, te pozesc. Drept, și ea, ia uite ce a făcut asta. Nu e bună la cap. Tata îl pupă pe gură, ce scârbos! Ia-mă mâna după ea. Te rog eu, ia mâna Tată, după sunt ea, mă, majoră nenorocită. și fac ce Nu vreau. te poți ocupe! Să faci că te trezesc! Ce faci, mă? Ce faci, mă? Hai că nu mai mănânc! Nici eu. Noapte bună! Noapte bună, tată, socru. Ce-ai zis, mă? Ce-ai zis, mă, că te trăznesc acum, nenorocitule? Vezi că te provoacă. Cum a zis, mă, asta? Mă, ta femeie de servici! Și tu, clopotar, la cimitir asta mă așteaptă! Dacă nu plecați din comună! Alte posturi n-am! Marcele, ți se urcă tensiunea! Calmează-te! Lasă dracu de... Secera și ciocanul mătii de nenorocit! Auzi, tata, socru! Calmează-te, mă, că mori de inimă! Ce dracu? Bă-ți priscă-mi! Mi-a plăcut, ce? Un miros acolo frumos la parizerie. Uite la pâinea asta, miroase puțin pâinea asta, să vezi. Dom'le, ăștia sunt foarte buni bucătari. Sunt cei mai buni din lume, cred că. Uite cum miroase. Băi, mi-a adus aminte de mamaie acolo, la... Mirosea ca la mamaie, în... Hai mă, Stevene, lasă-mă, dracu, la mamaita acolo, șa-n-șatră. Ce măta mare făcea în șatră pâinii și croasante și pateuri, sau cum? Fă. Nu, Dorum, nu făcea croasante, pateuri. Normal că nu făcea. Dar făcea cea mai bună mămăligă care o făcea și când ardea mămăliga, îi venea toată lumea, că mirosea ca, uite, Te dracu, mă, că dacă nu te luam de acolo, ușa, făcea inundație de câte băloșai. Stai, bre, dar ești recalcitrantă, nu te înțeleg. Noi vorbim în familie, așa, de ce să ne certăm? Deci vreau să zic că eu aveam un dinte aici, care nu-l aveam, știi? Da, și l-ai pus între timp, da, cafele ați luat? E nervoasă. Ai luat cafele? Nu, dar am zis că faci tu cea mai bună cafea. Uite, sigur, fă, așa este. Că de-aia am venit eu, fă la Paris, fă să mă încing la aragaz, fă, așa este. Pune apă, pune zahăr, pune cafeaua, dă-o în foc, las că dă-n foc, spală-mă aragazul, după aia dă cu mopul, după aia scoate covoarele, bate, perdelile, aspiră. Imaginație. Ia mișcă-te, Dacia, hai, trag pas alergător și pentru mine să iei cu late și pentru tactul moca. Ce Hai. moca e asta? Ce-ți iau moca? Adică pe degeaba, ce? Fă, du-te cu nedăscurcatul ăsta, fă, că cine știe ce ceaiuri ia dracu de ne pleznește pășicii limuzilor. Uite, Mirodorul cu mine, că cine știe ce ceaiuri iau, că e aproape. Deci, stai, câtă cafea iau? O căldare. Iar glume de familie din astea. Unde mergem înapoi, nu la cafe? Unde mergem? Acolo, mă, că e aproape, hai. Ia uite. E nervoasă, nu știu. Pune și noi de o cafea? Mamă, ce-ar merge o cafea? Oprea, Stivenică! De ce ești îmbrăcat așa? N-ai dormit toată noaptea sau de-abia acum ai venit acasă? Ceea ce e același lucru. Nu vorbești cu mine? Ești supărat. Bă, știi că mă doare undeva de supărările tale, așa că mie poți să spui orice problemă ai fără supărare. Și n-am glumit când am vorbit de cafea. Ce dracu faci, mă, vorbești singur? Vorbesc cu Steven, care e în depresie. Ce Steven, mă? Că l-ai după cafea. Uite că s-a întors de după cafea și s-a comandat o găleată de cafea. O găleată de cafea. Ia uite. E fierbinte. Bă, Stevene, dacă tu ești aici și mi-ai adus mie cafeaua, cine e ăla de pe canapea cu care vorbesc eu?
Păi cine e ăla? Ăla trebuie să știi mai tare cine e ăla, că mai tare vorbești. Eu că te-am văzut că ai obiceiuri de astea la ultima vreme, vorbește singur așa. Păi dă-o dracu aici, eu am vedeni în casa asta? Eu nu știu cu cine vorbesc, cine e ăsta cu care am vorbit eu? L-am omorât pe Steven. Da.